de afară, Da? Uite-l cum scoate limbile, fii atent. Dracos, eh? Uite. Ba da, mare și gros. Are aproape 1 metru, are 60-70. Ia buzier la cap cu bățul. O, la micuț. Mamă, dar cum scoate din buțele? Ce să-i fac dacă a ieșit afară și-i prost? L-a mâncat în cur. Uite-l. Bagă capul sub tel, mamă. Vei, omule, dar cât de gros ești mare, vei, băiatule. Stai așa. Mă filmești pe mine? Da. Dar e mare, adi. Ai lungă. Cobra! Nu aștept ce ca pe mine. Nu-l da, că nu se vede, e lumină sus. Cobra! I-am dat periculos, i-am dat, dar cu frică i-am dat. Ce doară unghițele și noi stăm cu cobra. Pune-o aia, da un țipul. Pune-l jos, pune-l în cuceță, în chigin. Păi ce e o friptană din el. Plăcintă. Uite cu limba, uite cu capă. Da, băi, uite ce umblă cu Ce cap. cap are dracul, uite. Ce cum se ascunde, dracu. Și-i tănica în cap. Uite-l, e galben, mă. Da. N-aș niga, dă-i pace. Mamă, dar ai văzut că scoate limbile afară? Limbă! Da-i mare. E și mare pe ecran, nu? Da, da-i mare. Măcar pește, dacă nu prindem. Acum nu prindem, că avem Vino pește. în coastă, arătăm și peștele. Vezi că fuge șarpele de acolo. De ce, Tonică? Ia băieți aici. Pune aici înăuntru să se vadă. Stai acasă să deschid sacul. Mamă, dar ce fain să vede, Niga. Bucățe, du-te, bă, de aici la 1 kg, Crapi. Au. Frumos. Să dați la femei să mănânce crap, să nască bine. Mamă. Pălitule. Da, fain e apa. Hai colo unghițele, ai spus rău. Pește am prins. Atât. La cal.